respectul față de sine și față de ceilalți, disciplina, religie, cultul ortodox, clasa a treia. Bine v-am găsit, dragi elevi! Una dintre atitudinile omului mult plăcute lui Dumnezeu este respectul. Ce este respectul? A respecta are atât sensul de a cinsti, a stima pe cineva sau ceva, cât și de a acorda atenția cuvenită cuiva. În clipul de astăzi vom vorbi despre respect și vom descoperi împreună datoria noastră de a avea respect atât față de noi înșine, cât și față de ceilalți. Dacă ne întrebăm ce este respectul, atunci este bine să știm că respectul este prezent în două din cele 10 porunci date de către Dumnezeu. Adu-ți aminte de ziua Domnului și o cinstește. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, ca să trăiești mulți ani și să-ți fie bine în pământul acela pe care Domnul Dumnezeul tău ți-l dă ție. Am văzut că respectul înseamnă prețuirea pe care o simțim și cinstirea pe care o arătăm celor din jur. Dar cum se manifestă acest respect? Hai, dați câteva exemple. Așa este. Arătăm respect când suntem darnici, politicoși, punctuali. Apreciem munca și părerile altora. Dacă avem respect, acesta se manifestă prin iubire și modestie față de aproapele și față de Dumnezeu. Numai așa putem să ajungem la iubirea lui Dumnezeu. Numai prin respect îi facem pe cei din jur să se simtă bine în prezența noastră. Voi sunteți respectuoși? Foarte bine! Dumnezeu ne îndeamnă să avem respect față de ceilalți și față de noi. Ce respectăm? Respectăm voia lui Dumnezeu. Respectăm voia părinților. Respectăm voia profesorilor. Respectăm voia preotului duhovnic. Cum ne arătăm respectul față de noi înșine? Pe noi ne respectăm dacă avem mereu sufletul curat și trupul îngrijit. Respectul față de sine este temelia respectului față de ceilalți. Față de cine este bine să ne mai arătăm respectul? Suntem datori să-i respectăm pe toți oamenii: părinți, profesori, preoți, colegi, pe cei în vârstă, dar și pe cei mici, pentru că fiecare poartă în el chipul lui Dumnezeu. Mântuitorul ne-a dat pildă de cinstire atunci când a spălat smerit picioarele ucenicilor săi după regulile de politețe din acele vremuri. De asemenea, Mântuitorul ne-a arătat un exemplu frumos și demn de urmat de ceea ce înseamnă respectul când a ales să-L cinstească pe Dumnezeu Tatăl, făcând ce este plăcut lui, ascultând de el până la moarte. Îndemnuri pentru micul creștin. Să fii respectuos, să fii punctual, să vorbești politicos, să respecti opiniile altora, să-ți păstrezi sufletul curat și trupul îngrijit. Poți da și alte exemple. Alege 3 îndemnuri și notează-le în caiet. De reținut. Dumnezeu ne învață să avem respect față de ceilalți și față de noi înșine. Prin respect arătăm iubire
față de aproapele și față de Dumnezeu. Ne respectăm pe noi înșine prin suflet curat și trup îngrijit. Respectul față de sine este temelia respectului față de ceilalți. Ne jucăm și exersăm. Pornind de la textul, ia seama, fiul meu, în toate lucrările tale și vii bine crescut în toată purtarea ta, realizează din hârtie colorată o floare. Scrie în centrul numele tău și pe fiecare petală cuvintele sau gesturile prin care îți arăți respectul față de o persoană feminină. Mama, bunica, o colegă, o profesoară. Acum oferă-i această floare. Depus la suflet. Toate câte voiți să vă facă vouă oamenii, asemenea și voi faceți lor. Webografia imaginilor.